George, ai venit la meci, bănesc optimist, totuși Fece Voluntar nu traversează un moment bun. Cum vezi meciul ăsta? Da, bună seara. Într-adevăr, nu suntem într-un moment foarte bun, dar jocul ne dă speranțe, chiar dacă rezultatele n-au fost în favoarea noastră în ultimul timp. Dar în seara asta sperăm să facem un meci bun și, dacă ne aducem aminte, mai mereu am făcut meciuri bune cu echipele, în special cu Steaua, și sper ca în această seară să facem un rezultat pozitiv. Dar ce crezi că e lipsit Voluntarului? Pentru că ai spus și tu, jocul nu arată foarte rău, totuși 3 puncte. Șansa, clar. În fotbal trebuie să mai ai și puțin noroc. La noi încă n-a venit, dar menținând această chestie cu jocuri bune, la un moment dat vor veni și rezultatele, cu siguranță, și cu siguranță va fi mult mai bine. Săptămâna asta ce ai simțit în cantonament, la echipă, nu știu cum e, ce aer e? Aerul este bun, încrederea este puțin scăzută, dar antrenorul ne dă mereu, ne dă încredere și ne-am antrenat foarte, foarte bine, intensitate la fiecare antrenament, și sper că în seara asta să dea roade. Cum e cu domnul Dică? Foarte bine, este un antrenor pregătit, un antrenor care ne dă încredere, care este alături de noi, aproape de noi, și cred că este alegerea bună și ne va salva, să zicem așa. Spune despre tine, cum ești, când te vom vedea cu tine? Păi, eu sunt din ce în ce mai bine, fac antrenamente cu ei chiar aproape de 100% și sper ca într-o săptămână, două, sper ca la meciul cu Cluj, dacă nu la meciul cu Cluj, la primul meci din play-off, sper să fiu în teren. Ce te-a învățat perioada asta grea pentru tine, una cu care nu te mai întâlni până? Că trebuie să mă bucur mereu de fotbal, de fiecare moment, de fiecare antrenament, pentru că atunci când îți lipsește ceva, atunci îți dai seama cât de greu este fără. Mulțumim. Și eu vă mulțumesc.